Motorul vibra constant, iar farurile tăiau întunericul cu o lumină obosită. Andrei ținea mâinile strâns pe volan, urmărind cu atenție linia îngustă a drumului forestier, care părea trasată direct peste o hartă uitată de lume. Niciun semn, niciun alt far, nici urmă de om. Doar brazii, înalți, negri, tăcuți, se strângeau tot mai aproape de marginea drumului, de parcă încercau să-l împingă înapoi. Plecase din Albuquerque în acea dimineață, convins că o să fie o excursie liniștită. Vroia câteva fotografii cu ruinele unei așezări Navajo, poate o poveste interesantă, apoi întoarcerea în civilizație. Dar cu fiecare kilometru, senzația că greșise traseul nu-l mai părăsea. Nu era teamă, era altceva, o atracție greu de explicat, o chemare pe care nu o înțelegea, dar o urma oricum. Radioul se oprise de când intrase pe drumul pietruit. Semnalul telefonului dispăruse brusc, de parcă fusese smuls din aer. Aerul devenise dens, aproape greu. Respira greu, fără să-și dea seama. Pielea de pe ceafă îl furnica intermitent. Motorul a ezitat. Farurile au licărit o secundă. A încetinit instinctiv și a tras pe dreapta, lângă o deschidere unde copacii se retrăgeau puțin, ca să facă loc unei poieni întunecate. Când a coborât, tăcerea era deplină, fără vânt, fără insecte, doar pădurea întinsă și perfect nemișcată. A scos aparatul și a fotografiat, doar una, apoi s-a uitat pe ecran. Imaginea era clară, dar greșită. În spatele copacilor, într-o zonă unde privirea nu văzuse nimic, obiectivul prinsese o formă. Slabă, alungită, umană, dar nu. O siluetă înaltă, cu brațe lungi și poziție incertă. A ridicat din nou privirea. Nimic, doar copaci. A închis ușa mașinii fără grabă. A pornit din nou. Nu mai avea plan. Știa doar că trebuie să ajungă acolo, unde îl ducea drumul. Dar acum o idee prindea rădăcini în mintea lui. Poate că nu el a ales pădurea. Poate că pădurea l-a ales pe el. Cu câteva ore în urmă, înainte să intre în pădure, Victor oprise la o benzinărie veche, singura pe o rază de 10 de kilometri. Părea desprinsă din alt timp, cu pompele ruginite și un singur neon care pâlpâia bolnav deasupra ușii. Înăuntru era răcoare și mirosea a ulei vechi, a hârtie și a timp oprit. În spatele teșghelei stătea un bătrân cu ochelari groși, sprijinit într-un baston de lemn crăpat. L-a privit lung pe Victor, fără să spună nimic. Îmi pare rău că deranjez," a spus Victor. Știți dacă mai e accesibil drumul spre Sam Hollow?" Bătrânul n-a răspuns imediat. Doar l-a privit și apoi și-a lăsat capul ușor într-o parte. Ce cauți acolo?" Sunt fotograf. Documentez locuri abandonate. Mi s-a spus că e o cabană veche în pădurea Sam Hollow. Ceva legat de un trib Navajo. E pentru un proiect." Bătrânul oftă adânc. Apoi s-a apropiat și a pus o cutie de cafea pe teșghea. Ascultă-mă bine, băiete. Acolo unde mergi tu, nu-i loc de joacă. Sam Hollow n-a fost niciodată părăsit. Doar uitat. Cu intenție. A fost loc de ritualuri. Blesteme. Morți care nu rămân morți. Victor a zâmbit stânjenit. Povești, nu? Folclor. Bătrânul nu zâmbea. Dacă auzi ceva care sună ca un om, dar nu pare om, fugi și nu te uita înapoi. Victor a ridicat sprâncenele. Ce înseamnă asta? Înseamnă că nu tot ce-ți strigă pe nume vrea să fie găsit. Unele lucruri doar îți poartă vocea ca să-ți fure fața. Un fric ciudat l-a cuprins pe Victor. Mersi pentru sfat, a zis, mai mult ca să scape de privirea bătrânului. Ține drumul pe linia veche de tren. Nu devia și dacă ajungi acolo, să nu deschizi ușa dacă bate cineva. Niciodată. Victor a ieșit în grabă. Se simțea urmărit, deși nimeni nu părea să-l privească. Doar umbrele din vitrină reflectate ciudat, ca niște contururi care nu se mișcau în același timp cu el. Pe drum a râs scurt de toată scena. Doar folclor local, și-a spus, dar înăuntru lui ceva începuse să se clatine. Drumul se îngustase până la punctul în care crengile atingeau caroseria mașinii.
lăsând urme lungi, ca niște unghii trase pe tablă. GPS-ul își dăduse duhul de mai bine de o oră, iar semnalul telefonului era complet mort. Singura hartă pe care o mai avea era veche, imprimată cu marginile roase de vreme și indica un singur punct izolat în pădure: Sam Hollow, cabana nouă. Victor opri motorul în fața unei bariere de metal ruginit, căzută pe jumătate în iarbă. Dincolo de ea, drumul continua sub forma unei poteci înguste, străjuită de trunchiuri groase de copaci bătrâni. Pădurea era tăcută, nu liniștită, tăcută într-un mod apăsător, bolnăvicios, ca o cameră care păstrează ecoul unui țipăt vechi. A deschis portiera și, imediat, un fior l-a cuprins. Nu era frig, era altceva, ca și cum pădurea l-ar fi recunoscut. Fiecare pas pe poteca de pământ uscat părea să sune mai tare decât ar fi fost firesc. Frunzele nu foșneau, ramurile nu se mișcau. Timpul părea suspendat între două bătăi de inimă. Și în tot acest gol pășea el, cu aparatul foto agățat de gât și un rucsac greu, care părea mai mult o ancoră decât un ajutor. După vreo 20 de minute de mers, cabana a apărut. Era mai mare decât își imaginase, dar în stare de colaps. Acoperișul înclinat periculos, pereții de lemn afumați și mâncați de mucegai, ferestrele oarbe și totuși, în acel pustiu uitat de lume, ușa era întredeschisă. Victor s-a apropiat cu prudență. Pe verandă pașii lui scârțeau atât de tare încât îi se părea că ceva din pădure putea auzi. A împins ușa cu 2 degete. Scrâșnetul metalic al balamalelor a rupt tăcerea în 2. Interiorul era neașteptat de curat. O masă acoperită cu un prosop alb, 2 scaune, un șemineu gol, iar pe masă o cană din ceramică aburindă și un carnețel. Victor a simțit cum sângele îi se scurge din obraz. Se aplecă și citi mesajul scris cu pixul, tremurat: "Nu ieși noaptea, dacă bate la ușă, nu deschide." Victor închise ușa cu grijă, de parcă ar fi fost o poartă spre o lume care nu trebuia trezită. În spatele ei, cabana părea să respire, nu cu aer, ci cu amintiri. Lemnul troșnea la intervale ciudat de regulate, iar fiecare sunet părea să vină de undeva prea adânc din pereți. Aproape fără să vrea, se așeză pe unul dintre scaunele din lemn. Cana aburindă părea așezată cu doar câteva minute înainte, lichidul din ea era încă fierbinte. Și totuși, cabana era pustie. O parte din el voia să plece atunci, pe loc. Dar cealaltă parte, mai curioasă sau mai inconștientă, voia să afle cine a lăsat acel mesaj. Carnetul era vechi, cu file îngălbenite, dar prima pagină era nouă, ruptă dintr-un caiet diferit. Scrisul era tremurat, parcă scris în grabă: "E în pădure, poartă chipuri, le poartă prost, te prinde când crezi că ești singur, nu-l lăsa să-ți spună pe nume." Victor trase aer în piept. Încercă să se convingă că era doar un glumeț, un alt fotograf poate, cineva care voia să-l sperie, dar ceva nu se potrivea. Locul era prea izolat, prea tăcut, prea viu în absența vieții. Coborâ în pivniță, cu o lanternă veche găsită într-un sertar. Treptele scârțâiau sub greutatea lui și o umiditate grosieră îi îmbrățișă pielea. Acolo jos mirosea a pământ ud și a blană. Într-un colț găsi o piele de animal întinsă pe podea, prea mare pentru un lup, prea ciudat tăiată pentru a fi vânat. Era ca o haină, o mască ruptă. Victor simți cum ceva din el refuză să accepte ceea ce vedea. Se întoarse brusc și urcă înapoi. În cabană, întunericul începuse să apese pe ferestre ca o pâslă. Se făcea noapte. Înainte să stingă lanterna, privi ceasul, 22:58. 2 minute mai târziu, când se întinsese pe patul de campanie, se auzi primul sunet. 3 bătăi în ușă, încete, precise, cu degete care nu păreau omenești. Victor îngheță. Își aminti de carnețel. Dacă bate la ușă, nu deschide. Victor rămase nemișcat, întins pe patul de campanie cu mâinile strânse pe piept, ca un cadavru care așteaptă verdictul morții. 3 bătăi, încete, spațiate,
precise. Niciun animal nu bate la ușă. Iar dacă e om, ce fel de om bate așa, fără să spună un cuvânt? Simțea cum fiecare secundă se prelungea în minute. Tensiunea îi apăsa tâmplele, iar inima îi bătea atât de tare încât se temea că s-ar putea auzi din afară. Nu a răspuns, nu s-a mișcat. Și totuși, bătaia nu s-a repetat. Dar nici n-a plecat. A simțit asta, ca o prezență, ca un aer greu care apăsa cabana din exterior. Poate era doar imaginația, dar o umbră părea să se proiecteze dincolo de geamul murdar. Lungă, strâmbă, stătea acolo. Apoi o voce. Victor, deschide, sunt eu. Era vocea mamei lui, clară, caldă, exact așa cum o auzise ultima dată, cu 2 ani în urmă, pe patul de spital. Dar mama lui era moartă. Victor și-a mușcat buza de jos până a simțit gustul metalic al sângelui. Tremura, nu din frig, dintr-o teroare adâncă, ancestrală, care îi spunea că ceea ce e afară știa prea multe despre el. Vocea s-a repetat. Mi-e frig, copilul meu, deschide. A strâns pătura peste cap, de parcă asta putea să-l apere de o creatură care imită morții. După o vreme, poate minute, poate ore, vocea s-a stins și a urmat liniștea, o liniște groasă, nereală, în care nici lemnul nu mai trosnea, doar întunericul respira. Victor a adormit abia spre dimineață, cu ochii umflați și degetele încleștate pe aparatul foto, ca și cum lentila l-ar putea salva. Dar în acea noapte, în vis sau poate nu, a văzut o creatură mergând pe 4 picioare, care se ridica apoi pe 2, cu chipul lui, purtând vocea altcuiva. Dimineața nu semăna cu nicio dimineață pe care Victor o trăise vreodată. Nu era lumină, ci un fel de lapte cenușiu care pătrundea cu greu prin ferestrele murdare. Aerul mirosea a pământ reavăn și a frică veche, înrădăcinată în grinzi și în pereți. A deschis ușa cabanei cu o ezitare pe care nu o mai simțise niciodată. Pășind afară, privirea i-a căzut imediat pe solul moale, înmuiat de rouă, și acolo a înghețat. Urme. În fața cabanei, imprimate clar în noroiul întunecat, erau urmele unor pași desculți, mari, prea mari pentru un om obișnuit. Aveau degete alungite, iar adânciturile lăsate în pământ păreau făcute de ceva ce cântărea enorm. Dar nu asta l-a îngrozit cel mai tare, ci faptul că urmele duceau către ușă și nu existau urme de întoarcere. Cine sau ce bătuse în miezul nopții nu plecase, fie rămăsese acolo în pădure privind, fie intrase și ieșise fără zgomot. Sau, poate cel mai terifiant gând, nu plecase deloc. Victor înainta încet, urmărind pașii care se terminau brusc lângă veranda cabanei, ca și cum făptura se topise în aer sau se strecurase pe dedesubt. Se aplecă. Sub verandă era întuneric, o gaură de câțiva centimetri între podea și pământ. Părea imposibil ca cineva să încapă acolo, dar instinctul i-a șoptit că spațiul nu era gol. Scoase aparatul și făcu o poză. Flash-ul lumină întunericul pentru o fracțiune de secundă. Atunci a văzut 2 ochi, galbeni, reflectând lumina. Prea departe între ei ca să fie ai unui animal mic, prea jos pentru un om. Victor s-a tras înapoi, inima bubuindu-i în piept. Când s-a uitat din nou, ochii dispăruseră. A făcut doar un pas înapoi și a călcat într-un noroi proaspăt, moale, cald. Ridicându-și piciorul, a văzut o urmă care nu fusese acolo cu o secundă în urmă. Una nouă, așezată perfect lângă urma sa. Cineva era chiar acolo, cu el. Victor se închise din nou în cabană, trăgând zăvorul cu o mână tremurândă. Gura îi era uscată, iar fiecare pas făcut în interior suna de parcă podeaua ar fi reacționat, conștientă de prezența lui. Încerca să respire adânc, să-și spună că totul avea o explicație. Dar cuvintele din carnețel îi răsunau iar și iar în minte. Poartă chipuri, te prinde când crezi că ești singur. Se lăsă pe jos, cu spatele lipit de perete, aparatul foto în poală. Deschise imaginea făcută sub verandă.
Flashul surprinsese doar o fracțiune, dar ochii galbeni erau acolo. Nu era o iluzie, nu era o greșeală de expunere. Victor știa ce văzuse. La un moment dat a dormi, dar nu într-un somn adevărat, ci într-o stare ciudată între vis și veghe, unde realitatea se deformează, iar gândurile prind formă. Acolo, în acel spațiu nedefinit, o voce a început să-i se strecoare în minte, calmă, blândă. Victor, ce ai făcut, puiul meu? De ce m-ai uitat? Era ea, mama lui. Vocea ei, exact așa cum o ținea minte. Fiecare inflexiune, fiecare accent era real, prea real. Victor s-a ridicat brusc. Nu visa, era treaz. Vocea se auzea din pădure, șoptită prin crăpăturile cabanei, ca o adiere venită de pe un alt tărâm. Te-am căutat, Victor. Deschide ușa. Sunt aici. Sângele i-a înghețat. Știa că era imposibil. Îi ținuse mâna când murise, îi văzuse chipul întins pe perna albă a spitalului, când inima ei se oprise. Și totuși, vocea din pădure părea reală. Îți aduce aminte când îți cântam? Vrei să-ți cânt iar? Și atunci, din întuneric s-a auzit cântecul, liniștit, încet, exact acela pe care mama lui îl fredona când era copil. Îl știa doar ea și Victor, nimeni altcineva. Creatura îi scotocea amintirile, le îmbrăca, le purta și le folosea împotriva lui. Victor a izbucnit într-un plâns mut, înfundat, amestecat cu frică și durere. Niciodată până atunci nu simțise cât de mult îl poate zdrobi absența cuiva drag, mai ales când acea absență era mimată de ceva ce voia să-l rupă din interior. Se acoperi cu pătura și așteptă, cu un singur gând în minte. Nu e ea, nu deschide, nu e ea. Noaptea trecuse ca o umbră groasă, fără început și fără sfârșit. Victor nu dormise cu adevărat. Rămăsese treaz, sub pătură, cu degetele încleștate pe mânerul cuțitului de camping. Ochii îi se închideau singuri, dar de fiecare dată când somnul îl prindea pentru o clipă, un zgomot îl trezea. O pașnică scurgere de timp devenise un coșmar trăit pe viu. Când lumina palidă a dimineții a pătruns printre crăpăturile ferestrei, Victor a ieșit cu pași grei afară. Pădurea îl aștepta. Nu era doar liniștită, era complice. Crengile păreau să se aplece către el. Tulpinile copacilor formau forme ciudate, aproape umane. Am mers câțiva pași până în locul unde descoperise urmele. Nu mai erau acolo nici o urmă, nici ochii. Totul dispăruse. Poate că mi-am pierdut mințile, și-a spus. Dar instinctul, acel simț uitat pe care nici rațiunea, nici știința nu-l pot stăpâni, îi urla altceva. Nu visează, e treaz și ceva joacă cu el. Am mers spre marginea pădurii, încercând să găsească un punct de orientare, dar părea că totul se schimbase. Trunchiuri pe care nu le văzuse ieri, căi care nu duceau nicăieri. Pădurea nu mai era aceeași. Într-un luminiș zări o siluetă, un om, imobil, cu spatele la el. Victor se opri neștiind dacă să strige, apoi cu inima bătând violent făcu un pas. Hei, ai nevoie de ajutor? Silueta s-a întors. Chipul era al lui, întocmai aceeași față, aceeași privire, dar gol. Privirea creaturii era ca o mască pusă peste o fiară, un simulacru de uman, o parodie a ceea ce fusese el. Fără avertisment, dublura a căzut în 4 labe și a fugit în pădure, cu o viteză inumană, lăsând un ecou de râs în urmă. Victor a rămas singur în luminiș, respira greu, se simțea rupt în două, pământul de sub el parcă se mișca, pădurea se învârtea. Sau poate el începea să alunece din realitate. S-a întors spre cabană, dar ceva nu era în regulă. Din hornul șemineului ieșea fum, dar el nu aprinsese focul. Victor intră în cabană cu pași tăcuți, ca și cum s-ar fi temut să nu trezească ceva ce dormea acolo. Fumul se ridica leneș din șemineu, dansând în spirale în aerul greu. În fața focului, pe podea, zăcea o pătură groasă, una care nu fusese acolo cu o zi înainte. Se opri brusc. Aerul mirosea a carne arsă, nu proaspăt,
Nu evident, subtil, ca un miros care vrea să rămână neobservat, dar care persistă suficient cât să-ți sugereze o prezență. Victor ridică aparatul foto. Un instinct visceral îi șoptea: fotografiază. Acum, nu te apropia, nu te încrede în ce vezi. Ridică lent aparatul și apăsă declanșatorul. Flash-ul izbucni, luminând cabana pentru o fracțiune de secundă, apoi se uită pe ecran. Imaginea era clară, dar imposibilă. În fața șemineului, unde ochiul liber văzuse doar o pătură, fotografia arăta o creatură ghemuită, cu spatele arcuit, cu piele zbârcită și întinsă, de parcă fusese trasă pe un corp care nu-i aparținea. Avea coaste vizibile, gât lung și subțire, iar capul era întors spre cameră. Zâmbea. Victor a aruncat camera pe pat. S-a retras înapoi până când spatele i-a atins ușa cabanei. Îi tremura tot corpul, nici nu mai respira, se chinuia doar să rămână lucid. Nu-i real, nu-i real, dar era. Imaginea era acolo, nu era trucaj, nu era halucinație, era o dovadă, dovada că ceea ce îl bântuia nu se teme de a fi văzut, dimpotrivă voia să fie văzut. Pe ecranul aparatului, în colțul imaginii, apăru o formă nouă, n-o văzuse la început. Un al doilea chip, ascuns în umbră privind din colțul camerei, mult prea aproape de locul unde dormise noaptea trecută. Victor simți cum stomacul îi se contractă, se întoarse încet, nimic. Dar în acel moment îi se păru că simte o respirație slabă, în ceafă, caldă, reală. Se întoarse brusc. Din nou, nimic. Dar când a ridicat privirea spre oglinda spartă de pe perete, a văzut o formă alungită în spatele lui și un chip care nu era al lui. Victor s-a întors spre cabană cu pași măsurați, dar în minte îi urla un singur gând: trebuie să plec. Însă când a ajuns la mașină, i-a căzut inima în stomac. O roată era complet desumflată, strânsă între două pietre de sub noroi. Cauciucul fusese tăiat. Nu zgâriat, nu spart, tăiat cu ceva ascuțit. Nu mai era o simplă întâmplare, era un avertisment sau o capcană. Și atunci și-a adus aminte. Bătrânul de la benzinărie, ce spusese? Ține drumul pe linia veche de tren, nu devia. Dacă bate la ușă, nu deschide. Dar Victor deviase, încă de la început. Urmase harta, nu instinctul. În rucsac avea o hartă printată cu câteva repere vechi, locuri notate vag: cabana nouă, refugiul de vânătoare, turnul Navajo. Își amintea vag că refugiul de vânătoare era la 3 kilometri spre vest, într-un luminiș mai deschis, lângă o stâncă uriașă în formă de coloană. Fără semnal, fără șansă să repare roata, era singura opțiune. A luat ce a putut în rucsac, aparatul foto, o lanternă de rezervă, briceagul și carnețelul cu notițele din cabană. A pornit la drum. Pădurea se schimba pe măsură ce înainta. Copacii deveneau mai groși, trunchiurile mai înnegrite, ca arse pe dinăuntru. Tăcerea era tot mai apăsătoare și undeva, în fundal, se auzea ceva ca o respirație adâncă, periodică, ca și cum însăși pădurea dormea și se trezea încet. După mai bine de o oră de mers, a zărit stânca și înaltă, albă, tăiată de fulgere. Lângă ea, refugiul. O construcție mică, din lemn, cu o singură ușă și 2 geamuri acoperite cu obloane metalice. A bătut ușor în ușă. Nimeni. A încercat clanța. Deschis. Înăuntru era o cameră simplă, 2 paturi de fier, o sobă veche și un dulap. Pereții erau mâzgăliți cu 10 de semne, cruci, cercuri, nume tăiate, simboluri stranii. Pe peretele din spate cineva scrisese cu marker negru: nu noaptea, nu pădurea, nu vocea. Victor închise ușa și trase zăvorul. Se așeză pe unul dintre paturi și privi prin fanta dintre obloane. Pădurea era acolo, imobilă, dar în depărtare, printre copaci, o siluetă aștepta. Nemișceată, încă, dar știa că el e acolo. Victor s-a întors spre cabană cu pași măsurați, dar în minte îi urla un singur gând: trebuie să plec. Însă când a ajuns la mașină, i-a căzut inima în stomac. O roată era complet desumflată, strânsă între 2 pietre de sub noroi.
Cauciucul fusese tăiat, nu zgâriat, nu spart, tăiat cu ceva ascuțit. Nu mai era o simplă întâmplare, era un avertisment sau o capcană. Și atunci și-a adus aminte, bătrânul de la benzinărie, ce spusese? Ține drumul pe linia veche de tren, nu devia. Dacă bate la ușă, nu deschide. Dar Victor deviase, încă de la început. Urmase harta, nu instinctul. În rucsac avea o hartă printată cu câteva repere vechi, locuri notate vag, cabana nouă, refugiul de vânătoare, turnul Navajo. Își amintea vag că refugiul de vânătoare era la 3 kilometri spre vest, într-un luminiș mai deschis, lângă o stâncă uriașă în formă de coloană. Fără semnal, fără șansă să repare roata, era singura opțiune. A luat ce a putut în rucsac, aparatul foto, o lanternă de rezervă, briceagul și carnețelul cu notițele din cabană. A pornit la drum. Pădurea se schimba pe măsură ce înainta. Copacii deveneau mai groși, trunchiurile mai înnegrite, ca arse pe dinăuntru. Tăcerea era tot mai apăsătoare și undeva, în fundal, se auzea ceva ca o respirație adâncă, periodică, ca și cum însăși pădurea dormea și se trezea încet. După mai bine de o oră de mers, a zărit stânca și înaltă, albă, tăiată de fulgere. Lângă ea, refugiul, o construcție mică, din lemn, cu o singură ușă și 2 geamuri acoperite cu obloane metalice. A bătut ușor în ușă, nimeni, a încercat clanța, deschis. Înăuntru era o cameră simplă, 2 paturi de fier, o sobă veche și un dulap. Pereții erau mâzgăliți cu 10 de semne, cruci, cercuri, nume tăiate, simboluri stranii. Pe peretele din spate cineva scrisese cu marker negru: "Nu noaptea, nu pădurea, nu vocea." Victor închise ușa și trase zăvorul. Se așeză pe unul dintre paturi și privi prin fanta dintre obloane. Pădurea era acolo, imobilă, dar în depărtare, printre copaci, o siluetă aștepta. Nemișcată, încă, dar știa că el e acolo. Victor nu închisese un ochi, nu putea. Încerca să-și țină mintea ocupată, să se concentreze pe detalii banale, crăpăturile din lemnul pereților, sunetul propriei respirații, senzația metalului rece al briceagului în palmă. Dar afară, în pădure, ceva se mișca. Nu era vânt, nu era animal, pașii erau grei, calculați, câte unul la fiecare câteva secunde, ca și cum creatura n-ar fi mers, ci căutat. Știa că Victor e acolo, știa unde să caute, doar aștepta momentul. La un moment dat s-a auzit un zgâriat pe peretele din spate al refugiului, liniștit, încet. De parcă unghiile unui animal uriaș s-ar fi plimbat leneș peste scânduri, savurând anticiparea. Victor a înțepenit, s-a lipit de perete cu cuțitul în mână și respira cu gura închisă, tremurând. Cineva sau ceva îl ocolea. Pașii se mutau din spate în lateral, apoi în față, apoi liniște. A crezut că a plecat, până când a auzit vocea. "Victor, ieși, am adus ajutor." Vocea era masculină, clară, aproape autoritară, sunase ca un ranger sau poate un localnic, doar că Victor nu spusese nimănui unde merge și nimeni n-ar fi avut cum să ajungă acolo, fără mașină. A tras ușor oblonul și a privit prin crăpătura îngustă. În poiană stătea un bărbat înalt, cu o haină groasă de camuflaj. Stătea cu spatele la el, nemișcat, prea nemișcat. Capul era puțin înclinat. Apoi s-a întors, nu prin mișcare firească, ci într-o răsucire anormală a gâtului, care a pârâit ca un lemn rupt. Chipul era aproape uman, dar ochii erau prea negri, fixați. Gura se mișca încet, mimând cuvinte. "Am venit pentru tine." Victor a închis oblonul cu o palmă și s-a tras înapoi, cu tot corpul tremurând. Apoi un alt zgomot, altceva, din tavan. Un pas, lemnul a scârțit, ceva se urcase pe refugiu. Victor a înțeles atunci, nu era singurul vânător. Ceva se mișca în jurul lui, altceva stătea deasupra. Vânătoarea începuse, iar el era pradă.
Victor alerga printre copaci cu inima în gât, pășind strâmb pe rădăcinile ude și alunecând prin frunziș. Nu mai avea noțiunea direcției, nu mai știa cât e ceasul, știa doar că fuge. De ce? De cineva sau ceva. O prezență care nu se vede, dar care îl simte, îl urmărește, îl trage în jos ca o umbră care nu se mai desprinde. Ieșind brusc într-o zonă mai luminoasă, se poticni și căzu în genunchi pe o alee de pământ bătătorit. A ridicat privirea. Un bărbat mergea spre el, calm, cu o pușcă la umăr și o vestă verde cu ecuson, uniformă de ranger. Avea un rucsac în spate, o lanternă prinsă de umăr și o expresie de surpriză sinceră. Hei, ești rănit? Ce cauți aici?" Victor cu vocea spartă. Ai idee ce e în pădurea asta?" Rangerul s-a apropiat rapid și l-a prins de umăr. În primul rând, stai jos, respiră, îți tremură tot corpul. Nu înțelegi, nu e doar pădure, e ceva aici, m-a urmărit, a vorbit, nu era om." Bărbatul nu a râs, n-a părut sceptic, doar și-a întors capul spre copaci, scrutând liniștea. Ești al treilea care spune asta luna asta, ultimii doi n-au mai fost găsiți." Cum adică?" Rangerul i-a făcut semn să tacă, apoi, calm, a scos o hartă și a început să deseneze cu creionul pe ea. Cabana nouă, da? Aia unde ai stat? Câte nopți?" 2, poate 3. Ai deschis ușa când a bătut cineva?" N-am deschis, dar a știut numele meu, a imitat vocea mamei mele." Rangerul a închis ochii, un gest lent, fără uimire, doar resemnare. Atunci e prea târziu să mai stai singur." Victor a înghițit în sec. Ce e, domnule, ce e în pădure?" Nu știu cum să-i spun. Niciun om nu știe, dar toți știm că poartă piei, din alea pe care le găsim goale, la marginea drumului, animale, uneori oameni." Victor simți că îi se înmoaie picioarele. Rangerul a pus o mână fermă pe umărul lui. Dacă vrei să trăiești, vii cu mine, nu te mai întorci singur, niciodată." Și pentru prima dată de când ajunsese acolo, Victor a simțit că nu mai e complet singur. Dar pădurea părea să știe că a pierdut ceva. Și nu era genul care să accepte înfrângerea în tăcere. Rangerul înainta primul, cu pușca sprijinită pe umăr și ochii mișcându-se neîncetat între trunchiurile copacilor. Victor îl urma în tăcere, cu respirația controlată și pașii cât mai ușori. Nu vorbeau, nu era nevoie. Pădurea devenise o ființă vie, cu ochi nevăzuți și urechi înfipte în scoarță. După mai bine de o oră de mers, au ajuns într-o zonă cu totul diferită. Copacii erau arși la bază, ca și cum un foc vechi se oprise brusc. Pe sol, oase mici și bucăți de blană uscată erau împrăștiate ca niște relicve. Aici e locul, a spus rangerul, aici vin să se lepede, de piele, de formă. Victor a strâns briceagul în buzunar, dar simțea că orice armă e inutilă în fața a ceea ce locuia acolo. La câțiva pași mai departe au dat de un trunchi scobit, înalt cât un om. Înăuntru, învelit în frunze putrezite, se afla un corp, sau ceea ce rămăsese din el. Era o piele întreagă, fără carne, fără sânge, ca o husă umană scoasă cu grijă. Gura era deschisă, ochii lipsă. Fața părea trasă de pe un craniu care nu mai era acolo. Victor a căzut în genunchi și a vomitat. Rangerul s-a apropiat calm. Ăsta era un excursionist. Avea telefonul ascuns într-un bocanc. Am găsit pozele lui. Ultima fotografie era cu el. Sau cu ce credea că e el. De ce nu s-a dus nimeni după chestia asta? Rangerul l-a privit cu un fel de compasiune amară. Pentru că nu-i poți vâna. Nu trăiesc după legile noastre, nu se tem de gloanțe, se hrănesc cu formele și cu frica. Și când te simt destul de slab, destul de rupt de lume, te dezbracă de tot, la propriu. Victor se uita la pielea goală ca la un avertisment trimis special pentru el. De ce m-a lăsat în viață? Nu te-a lăsat, doar te-a ales, încă te studiază. Un sunet ciudat le-a întrerupt conversația, nu pași, nu vânt, ci vocea unui copil, venind dinspre adâncul pădurii. Domnul, unde e tata? Victor și rangerul s-au întors în același timp, dar nu era nimeni acolo. Doar pădurea. Rangerul a șoptit. A început.
și glasul care se repeta. Domnul, unde e tata? Coborâseră într-o zonă joasă, unde pământul devenise moale și noroios. Nu era poiană, era o depresiune adâncă, ascunsă între rădăcinile răsucite ale copacilor, ca o rană în mijlocul pădurii. Victor se opri brusc, simțind un miros greu, sufocant, ceva între carne stricată și păr ars. Ce e locul ăsta? Întrebă. Rangerul nu răspunse imediat, se apropie de margine și aruncă o privire în jos, apoi se întoarse cu o privire rece. Aici găsim uneori rămășițele, niciodată întregi. Victor s-a apropiat. În fundul gropii, pe un strat de noroi și frunze putrede, se vedeau fragmente. O gheată de drumeție, parțial îngropată, o jachetă, un os mic, alb, clar uman, un rucsac. Rangerul coborî cu grijă în groapă. Când ridică rucsacul, ceva căzut din el, un carnețel. Ce-i asta? Întrebă Victor. Jurnal, probabil. Cei care vin singuri scriu. Vor să lase ceva în urmă sau cred că dacă notează, înțeleg mai bine ce se întâmplă. A deschis carnețelul. Primele pagini erau banale, trasee, descrieri, schițe. Apoi, scrisul devenea grăbit, tremurat. Am auzit pași în jurul cortului. Nu era animal. Se mișca pe două picioare. A spus numele meu. Nu am spus nimănui că vin aici. Am văzut ceva. Nu avea ochi. Se mișca de parcă nu știa cum să-și folosească corpul. Ultima pagină era o propoziție repetată de 3 ori. Nu deschide dacă bate. Nu deschide, nu deschide. Victor simți că îl ia amețeala. Începuse să transpire rece, deși aerul era înghețat. Atunci Rangerul s-a ridicat brusc. Ridicase capul spre pădure. Ne-au găsit. Cine? Șopti Victor. Nu cine. Ce? Și din spatele trunchiurilor, dincolo de marginea gropii, au apărut umbre. Nemișcate, tăcute, fără chip, fără culoare. Numai ochi, fixați pe ei. Victor și Rangerul rămăseseră încremeniți în groapă, înconjurați de lemn ud, pământ moale și o liniște care tăia respirația. Deasupra lor, pe margine, umbrele stăteau nemișcate. Nu coborau, nu făceau niciun sunet, doar priveau. Victor a ținut jurnalul strâns în mâini, ca pe o ancoră. Îl simțea greu, ud, pătat cu urme vechi de murdărie și sânge uscat. Erau ultimele cuvinte ale unui om care dispăruse exact ca el, care văzuse, care știuse. Rangerul îi făcu semn discret, încet, fără zgomot. S-au târât pe coasta gropii, printre rădăcini și frunze umede. Niciuna dintre umbre nu se mișca, dar le simțeau atenția, nu ochii, ci altceva mai profund, ca o forță care te măsoară, care te așteaptă să greșești. Când au ieșit din groapă, Rangerul a șoptit cu fața palidă. Nu suntem în pericol, nu încă. Atâta timp cât nu ne temem prea tare. Dacă rămânem întregi în cap, nu se apropie, nu atacă direct. Atunci ce caută aici? Să vadă cât mai rezistăm. E un joc pentru ele. Întâi te rup pe dinăuntru, apoi îți iau tot. Au pornit din nou la drum, ocolind zona și îndreptându-se spre o linie de creastă unde pădurea devenea mai rară. În timp ce mergeau, Victor răsfoia ultimele pagini ale jurnalului. Am încercat să vorbesc cu el. Avea formă de om, dar mișcările erau greșite. Părea curios, dar nu în sensul bun, ca un copil care nu știe cum funcționează un om. Apoi o propoziție scrisă mare în grabă. Cred că încearcă să învețe cum suntem noi, dar nu din afară, din interior. Victor a închis jurnalul, respira greu. Tu ai văzut vreodată ce fac? Întrebă. Rangerul n-a răspuns imediat. Am văzut ce rămâne după ce au terminat. Victor se opri. Ce rămâne? Rangerul se uită în jos, la noroiul Cleos, apoi în jurul lor. Nimic, doar liniște. Coborau spre o vale adâncă, unde pământul devenea tot mai moale, iar aerul avea un miros umed de mucegai și rădăcini strivite. Cerul era acoperit, iar pădurea nu mai părea o simplă adunare de copaci, ci un corp viu, cu trunchiuri ca oase și frunze ca piele. Victor mergea în urma Rangerului, dar simțea ceva în neregulă, nu un sunet, nu o imagine, ci o senzație,
ca atunci când cineva stă prea aproape în întuneric și nu poți spune dacă ești în siguranță sau nu. La un moment dat, rangerul s-a oprit brusc. "Ce e?" a întrebat Victor. Rangerul n-a răspuns, doar a făcut semn spre o deschidere în pământ, aproape ascunsă de iarbă și pietre, o vizuină adâncă săpată cu gheare. În jurul intrării, împrăștiate în cerc, erau rămășițe, nu oase, nu sânge, ci piele. Porțiuni de piele umană întinse, subțiri uscate, un braț gol fără carne, o porțiune de spate cu un tatuaj, o față, fără orbite, fără gură, doar o mască, abandonată. Victor a căzut în genunchi, nu mai avea aer. "Asta nu e piele de animal." Rangerul clătină din cap, în tăcere. "Le păstrează, nu știu de ce, poate ca trofeu, poate ca rezervă, sau poate le poartă când vor." Victor a încercat să se ridice, dar s-a blocat. Sub bocancul lui era ceva moale, a ridicat piciorul. Un tricou, îi cunoștea modelul, era al lui, îl purtase acum 2 zile înainte să ajungă la cabană, dar îl uitase, sau cel puțin așa crezuse. "Cum?" Rangerul s-a apropiat și i-a luat ușor tricoul din mână. "N-ai uitat nimic, doar că l-a luat ea când ai dormit, când te-a mirosit. Te marchează, Victor, ca să știe că ești al ei și poate să-și facă o piele nouă." Victor și-a dus mâna la gât, simțea urme sub piele, mici zgârieturi, fine, ca niște unghii subțiri. "De când?" "Probabil de la prima noapte, când a bătut la ușă." Victor se întoarse spre ranger, vocea îi tremura. "Ce vrea de fapt?" "Să fie, să învețe, să meargă printre noi, să nu se mai ascundă." Victor înțelese în sfârșit, nu-l urmărea pentru a-l ucide, îl studia pentru a-l copia, iar pielea era deja pregătită. Coborând printr-o vale abruptă, Victor și rangerul au dat peste o zonă plată, acoperită de pietriș și rădăcini uscate. Era tăcută, anormal de tăcută, ca o cameră în care cineva a oprit sunetul lumii. Rangerul s-a oprit primul. L-a apucat pe Victor de braț și l-a tras înapoi, lipindu-l de trunchiul gros al unui arbore rupt. "Uită-te, dar nu face zgomot." În fața lor, la câțiva zeci de metri, într-o poiană ciudat de goală, erau adunate mai multe creaturi. 5 sau 6. Nu stăteau în cerc, nu comunicau, dar păreau să urmeze un tipar. Fiecare se mișca diferit. Una stătea aplecată, alta mima mersul, alta părea că își pipăia propriile mâini ca și cum nu știa ce sunt. Victor și-a acoperit gura cu palma. Avea în față o copie proastă a unei întâlniri umane, doar că nimic nu era natural, nici o emoție, nici un cuvânt, doar gesturi învățate greșit, repetate în gol. Una dintre creaturi mima mersul unui om bătrân, cu pași mici și tremurați. Alta încerca să-și pună o blană veche peste umeri, dar greșea mereu direcția, de parcă nu înțelegea ce înseamnă un umăr. Cea mai mare dintre ele stătea nemișcată, atingându-și fața cu 2 degete, repetitiv, un gest familiar, un om care se întreabă dacă visează sau dacă e real. Victor șopți. "Se fac?" Rangerul răspunse încet cu voce joasă. "Exersează. Să fie ca noi." Una dintre creaturi se ridică brusc. Capul îi se întoarse încet, lent, spre direcția lor. Gâtul se roții prea mult. Corpul nu se mișca, doar capul. Victor îngheță, știa, fusese văzut. Dar creatura nu s-a apropiat. Doar a ridicat o mână și a făcut un gest. Un salut. Un val ușor cu mâna stângă aci, de parcă învățase gestul de la un copil care nu știa cum să-l facă corect. Rangerul l-a tras înapoi cu forță. "Acum fugim." Dar n-a atacat. "Nu încă, dar ăsta e ritualul. Nu e religios, e evolutiv." Victor n-a înțeles complet, dar simțea că era adevărat. Creaturile nu mai erau simpli vânători. Învățau, se pregăteau. Focul care nu arde nu era în poiană, era în ele, o obsesie tăcută de a deveni ca noi. Și când vor învăța destul, nu le vom mai deosebi. Victor și rangerul urcau abrupt printr-o zonă cu pietre mari și trunchiuri căzute, încercând să se îndepărteze cât mai mult de locul ritualului.
Frunzele ude le alunecau sub tălpi, iar respirațiile li se sincronizaseră în același ritm. Scurte, tăiate, tăcute. Au mers zeci de minute fără să vorbească, până când au ajuns într-o zonă unde pădurea se oprea brusc, un platou stâncos, fără iarbă, cu o singură cavitate săpată direct în piatră, ca o grotă uitată. Înăuntru era întuneric, adânc. Rangerul a aprins lanterna. Fascicolul s-a oprit pe ceea ce părea a fi un schelet uman, culcat cu spatele la perete, cu picioarele întinse, ca și cum ar fi așteptat ceva. În jurul lui, oase, multe, însă așezate cu grijă, în cerc, nu împrăștiate, nu abandonate, ci aranjate. Aici s-a baricadat cineva, zise rangerul, dar n-a fost prins, a știut. Victor se apropie. Scheletul era îmbrăcat într-o salopetă groasă, ca de expediție. În mâna lui stângă ținea ceva, un obiect mic, gri, murdar de praf. Victor îl ridică. Un os, un falange uman, dar scrijelit. Cu un obiect ascuțit, cineva gravase pe el litere. Nu te uita în ochii lor, nu vorbi primul, nu asculta ce-ți spune. Victor își simțea inima cum bate până în tâmple, apoi găsi alte oase, toate marcate cu cuvinte scurte, ca niște fragmente de cod. Vocea nu e a lor, se poartă ca noi, dar nu înțeleg ce suntem. Învață. Rangerul a aprins lanterna și a luminat peretele. Acolo, cu un cuțit ruginit, cineva gravase direct în piatră. Dacă mă găsești, nu mai fugi. Spune-le că știu. Spune-le că nu mai e loc pentru ei. Victor și-a întors privirea spre ieșirea din grotă. Din pădure, la distanță, îi priveau, nu se mișcau, nu se apropiau. Așteptau. Pădurea era tăcută, dar privirile se simțeau din toate direcțiile. Victor ieșise din grotă cu lanterna stinsă și jurnalul strâns la piept. Rangerul era cu câțiva pași înainte, cu pușca ridicată, dar inutilă. În depărtare, creaturile stăteau aliniate, nici o mișcare, nici un sunet, ca niște statui umede în mijlocul pădurii, dar una dintre ele era diferită, mai mică, cu silueta cunoscută, hanorac gri, bocanci de munte, o curea de aparat foto agățată de gât. Victor a simțit cum îi se încleștează maxilarul. Ăla sunt eu, a rostit încet. Creatura nu se mișca, doar îl privea, dintr-o distanță exact calculată, suficient de departe cât să nu o poți atinge, suficient de aproape cât să simți că ți-a învățat forma. Rangerul l-a apucat de braț. Nu-i da ce vrea, nu reacționa, e doar o formă, o coajă. Știe cum merg, cum țin aparatul, știe cum respir, dar nu știe de ce. Asta nu poate copia. Creatura a făcut un pas, lent, fără sunet. Apoi altul. Victor a ridicat mâna și a scos din rucsac tricoul murdar, cel găsit în vizuina lor. L-a ridicat deasupra capului și l-a lăsat să cadă la pământ. Dacă asta vrei, ia-l. Creatura s-a oprit, n-a atins tricoul, doar s-a aplecat spre el analizându-l, apoi s-a ridicat din nou și s-a tras înapoi, în liniște. Toate celelalte umbre au făcut la fel. Un pas înapoi, apoi două, apoi s-au întors și au dispărut printre copaci. Fără urmă. Victor a rămas nemișcat, înghețat. Rangerul a spus, te-a marcat, asta e tot ce a vrut. Nu o să vină după tine azi, dar o să te țină minte. Crezi că se va opri? Rangerul s-a uitat în zare spre pădure. Nu, se va întoarce, poate altă dată, poate în altă piele. Victor și-a dus mâna la față. Nu mai era murdar, nu era rănit, dar nu mai era nici același. În tăcerea pădurii, ultima piele fusese aleasă, nu purtată, nu luată, păstrată. Și într-o zi avea să fie folosită. Victor a părăsit pădurea în zorii zilei, cu pașii grei și fața trasă. N-a mai privit înapoi. A spus că nu va vorbi niciodată despre ce a văzut. Dar uneori noaptea se trezește brusc, cu senzația că cineva îl privește prin fereastră. Nu mai poartă tricouri cu modele, nu mai folosește aparatul foto, nu mai spune numele lui când e întrebat, pentru că știe, undeva cineva îl poartă deja. Și poate vă întrebați, de ce nu i-au arătat tot? De ce nu l-au atins? De ce l-au lăsat să plece? Răspunsul e simplu, nu au avut nevoie.
În groapa aceea adâncă, el și rangerul au găsit ce rămăsese din alții, piei goale, întinse, păstrate cu grijă, nu arse, nu ascunse, colecționați. Fiecare victimă fusese ștearsă, bucată cu bucată, până când doar exteriorul mai conta, doar forma, doar ceea ce puteau purta. Victor a supraviețuit, dar creaturile l-au văzut, l-au învățat, l-au copiat. Și într-o zi, cineva îl va vedea pe stradă, într-un loc unde n-a fost niciodată. Va crede că e el, va saluta, va zâmbi, dar va fi deja prea târziu, pentru că ultima piele e gata.